Închiderea școlilor i-a pus pe mulți părinți care muncesc în încurcătură pentru că nu au cu cine să-și lase copiii. Vor să-i ferească de boală și pe bunici, așa că mulți sunt în căutarea unei bone. Agențiile care se ocupă de recrutare spun că cererea s-a triplat față de anii trecuți, iar părinții sunt dispuși să plătească și mai mult pentru un astfel de serviciu. Ana a căutat de câteva luni fără rezultat o bonă care să aibă grijă de cei 3 copii pe care îi are. În plus, băieții fac școală online, așa că acum are nevoie de o persoană care este prietenă cu tehnologia. Să zicem că ție o bonă să facă școală online, dar au un link pentru engleză, un link pentru română, un link pentru alte chestii. Și tot timpul trebuie să faci această schimbare. Și de multe ori persoanele care le angajezi ca să te încadrești tu în buget în care ești, Nu pot să fac acest lucru, adică sunt depășite. Motiv pentru care a renunțat la locul de muncă pe care îl avea într-o multinațională. A constatat că este imposibil să muncească online și în același timp să aibă grijă și de copii. Trebuie să le acord lor o cameră în care să învețe, să zicem, chiar dacă sunt în două clase diferite, le pun căști. Eu în același timp, dacă aș lucra, ar trebui să am și eu o cameră în care să lucrez și soțul. Soțul ținea ședințe din fața liftului. Până de curând, o soluție a fost angajarea unei bone din Asia. Bonele venite din Nepal, de exemplu, au grijă de copii, gătesc și se ocupă de menaj. Singura problemă e că nu-i pot ajuta la teme. Faptul că am avut-o pe Basang, pe bona noastră, a fost, nici nu pot să descriu în cuvinte, de la partea de, nu știu, pregătește copilul pentru școală, în săptămânile în care a fost la școală, gustarea și așa mai departe și acele 4-5 ore de stat cu ea când s-a întors de la școală. Firmele care recrutează bone din străinătate spun că cererea s-a triplat în această perioadă, dar procesul este îngreunat din cauza restricțiilor. Din luna martie, în România, nu au mai ajuns bone din Nepal sau Filipine. Tot ce facem este să facem interviuri online, să căutăm bone pentru clienții noștri, să procesăm vizele, așteptăm o relaxare a măsurilor pentru a putea efectiv să aducem personalul. Și părinții plătesc mai mult pentru aceste servicii comparativ cu anii trecuți, dacă înainte salariul unei bune angajate cu contract legal pentru 8 ore de muncă pe zi începea de la 2600 de lei, acum acesta pornește de la 3200. În unele orașe, primăria acordă părinților un sprijin financiar pentru plata bonei. Quantumul este cuprins între 250 de lei și 710 lei, în funcție de venitul mediu net pe fiecare membru al familiei care beneficiază de aceste servicii. Până acum nu a existat nicio solicitare, asta și pentru că sprijinul financiar se acordă doar la angajarea bonelor cu diplomă. Anul trecut, agențiile pentru ocuparea forței de muncă din toată țara au acordat certificate pentru numai 60 de bone. Urmărește cele mai tari show-uri integral pe ProTV+.